Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Am ajuns la sfârșitul acestei săptămâni. Sper că ce am împărtășit ți-a fost de folos în această săptămână și aș vrea să închei săptămâna, bineînțeles, cu că acum nu mai zic vreau să închei subiectul ăsta pentru că apoi mă trezesc luni, sunt tot călăuzit să vorbesc despre un alt aspect, același verset sau același subiect. Deci Estera 2, capitolul 12, fiecare fată se ducea la rândul ei la împăratul Ahasveros după ce timp de 12 luni împlinea ce era poruncit femeilor. În timpul acesta aveau grijă să se gătească, ungându-se 6 luni cu lemn de mir și 7 luni cu miresme de mirosme femeiești. Așa se ducea fiecare fată la împărat și când trecea din casa femeilor în casa împăratului, o lăsau să ia cu ea tot ce voia. Când trecea din casa femeilor în casa împăratului, cred că săptămâna viitoare o să vorbim despre trecerea aceasta, cum se face această trecere de la o casă la alta. În casa tatălui meu sunt mai multe locașuri. Cum se face trecerea asta de la o slavă la o altă slavă? Un lucru pot să zic, nu se face doar pentru că trece timpul. Trecerea timpului nu este egală în mod cert cu creșterea spirituală. Trecerea timpului nu este egală în mod cert de a merge de la o slavă la altă slavă. Altfel nu am fi avut în Scriptură acest text când Pavel spune voi care de mult trebuia să fiți stăpâni, maestri, aveți nevoie încă de fundamentele. Ați rămas copii. Deci, de fapt, un fenomen care se întâmplă este timpul trece, dar copiii lui Dumnezeu nu cresc. De ce? Pentru că nu vrem să facem ce e de făcut, că să trecem la o altă slavă. Nu se face automat. Există lucruri foarte specifice care trebuie să se întâmple ca să treci de la o casă la alta. Bine, în sus, că se poate și invers. Că dacă cea care cum Vasti așa, Vasti a trecut și ea la o altă casă, dar în sensul invers. Deci trecerea de la o casă la alta nu se face tot timpul de la o casă de la un nivel mai jos la o casă un nivel mai sus. Se poate și invers. Și poți să iei un interviu la Vasti și eu să-ți spună cum s-a simțit când i s-a spus să nu mai vezi împăratul. Și s-a dat sigur un loc de asta, dar s-a dus într-o casă nu mai mare, dar a fost dus, să zic, mai jos. Dar asta cred că săptămâna viitoare nu am timp să încep să vorbesc despre lucruri specifice care trebuie să se întâmple ca să treci la un alt nivel. Nu se întâmplă automat. De aceea, dacă ești sincer cu tine, poți să te uiți la viața ta și să spui au trecut deja totuși ceva timp de când Dumnezeu m-a mântuit. Și totuși, uite, sunt încă doar aici. Nu trebuie să fim sinceri. De mult trebuia să fim, dar nu suntem. De ce oare? Cu ajutorul lui Dumnezeu, cred că săptămâna viitoare vom vorbi despre asta. Dar astăzi mă întorc doar să vorbesc despre case, diferite niveli de slavă și aș vrea să citesc un text pentru a arăta următorul lucru.
Și în același timp pentru a arăta cât e de important să ne dorim să trecem la o slavă mai mare mereu. Există lucruri care poate ți le dorești acum. Poate chiar pentru care te rogi. Care dacă ai fi trecut într-o altă casă, ai fi trecut într-o slavă mai mare, l-ai fi avut fără să te rogi. Zic din nou, sunt lucruri care le vrei acum. Poate chiar te rogi și pentru ele și nu vin. Dar dacă ai trece într-o altă casă, nu ai nevoie să te rogi pentru ele, le primești fără să te rogi și fără niciun efort. Le primești prin simplu fapt că ai trecut într-o altă casă. Exact cum s-a întâmplat cu aceste fete când trecea de la casa femeilor la casa împăratului, la o casă mai mare, ia ce vrei. Ia. Îți dăm. Pe nu vreau nimic. Ba da, ia. Trecerea de la o casă la alta sunt lucruri pentru care nu te rogi. Nu că nu te mai rogi, dar există lucruri pentru care nu te rogi. Pentru că ai trecut la o altă casă. Ai trecut la un alt nivel de slavă. Observă viața ta puțin. Observă viața ta. Fă nu știu, o retrospectivă. O să vezi că o să observi că au fost momente unde ai trecut la alt nivel. Dar poate nu ai fost conștient, n-ai fost atent. O să observ asta. Și dacă puteai să-ți dai seama ce a făcut să treci la un alt nivel. Și apoi să reproduci asta. Și să treci la un alt nivel. Și tot așa, și tot așa. Tot timpul să cauți să mergi. De slavă în slavă. Cred că vei crește mult mai repede. Dacă ești conștient de ce se întâmplă. Decât dacă lasă asta la voi întâmplare. O fi ce o fi. Nu. De exemplu, cei la un moment dat au trecut la alt nivel. Domnul Iisus zice, nu vă mai zic că slujitor sau nu știu ce cuvânt, dar zice, vă spun acum prieten, pentru că v-am zis tot ce. Deci zice, acum nu vă mai chem, dar acum sunteți. Au trecut la alt nivel. Acum sunteți prieteni. Nu toți copiii lui Dumnezeu sunt prieteni cu Iisus. Apropo. E bine la școala duminicală să transmitem copiilor această idee că poate să aibă o prietenie cu Isus și când da, sunt prieten cu Isus, e foarte bine. Dar când creștem, trebuie să ne dăm seama, nu o tărești tu să spui că ești prieten cu Isus. El trebuie să spună, ok, acum nu mai ești doar un ucenic, acum ești prietenul meu. El trebuie să spună asta. Dar dacă Domnul Iisus îți spune asta, fii sigur că ai trecut la o altă casă. Și fii sigur, dacă El îți spune asta, vor fi lucruri nu să te mai rogi, o să se întâmple. Pentru că ai trecut la o altă casă. Un om cum este Pavel, este mușcat de un șarpe veninos. L-aruncă în foc și continuă drumul ca și cum nu s-a întâmplat nimic. Nu stă să se vadă, da, Doamne, ai grijă de mine, facă veninul ăsta. Nici nu se roagă, face ca și cum nu s-a întâmplat nimic. Pentru că în casa unde era, nu un venin putea să-l ucidă. Deci nu este doar totul să spui, ok, sunt un copil al lui Dumnezeu. E important să fii conștient unde te afli. La ce nivel de slavă ești. Pentru că în funcție de nivelul unde ești, unele lucruri sunt posibile, altele nu.
De aceea unele persoane le dau dreptate. Asta nu se poate, asta nu se poate, asta nu se poate. Da, ai dreptate. La nivelul unde ești nu se poate. Dar dacă mergi mai sus, o să vezi că se poate. Nu zic asta pentru a jigni, dar este o realitate. La școală, de exemplu, am mai dat exemplul ăsta. La un moment dat, la școală, ți se spune um, uh, 2 minus 1. Tu zici 1. Dar dacă se spune 1 minus 2, se blochează creierul la primele clase. Și zic, Pepe, nu. N-ai cum să scoți 2 din 1. Nu. 2 e mai mare decât 1. N-ai cum să faci asta. Există un nivel la școală unde 1 minus 2 imposibil. La nivelul respectiv. Atunci mergi câteva clase mai sus și se spune, ba da, se poate. Poți să scoți 2 din 1. Îți rămâne minus 1. Deci când spun că unele lucruri, da, așa e, nu se poate la nivelul, pentru că asta este realitate. La fiecare nivel, la fiecare casă unde ajungem, unele lucruri se poate, unele nu. De aceea trebuie să fim smerit. Poate în casa unde ai ajuns, nu se poate încă anumite lucruri, dar nu nega că un lucru nu se poate pentru că în casa unde ești nu se întâmplă. Poate când vei trece la alte case, o să începi să vezi și tu anumite lucruri. Hai să citesc un text. E sâmbătă, nu m-am trezit așa de vreme, deci pot să-ți dau un bonus, că nu-ți trimit asta foarte de vreme, deci să ai timp, cred. Deci, hai să, vreau să, e un text care ne arată extraordinar ce înseamnă două oameni care sunt în același loc, care sunt împreună, dar care sunt din punct de vedere spiritual, la o distanță extraordinară. Care sunt la două case, la două niveli diferite. Și cum din cauza asta, ce este posibil pentru unul este imposibil pentru celălalt. Ceea ce celălalt trebuie rugăciune ca să obține, celălalt are fără rugăciune. O să-ți arăt asta. Pentru că vreau să motivez și să mă motivez și pe mine copilul lui Dumnezeu să-și dorească să treacă la un alt nivel. Nu doar să adune cât mai multe cunoștințe, informații. Îți garantez, a aduna multe informații nu înseamnă a trece la alt nivel. Farisei, știi cât de disciplinari erau ei în a aduna informații din Scriptura? Domnul Iisus le spune, cercetați Scripturile până credeți că vei obține viața, dar ele mărturisesc despre mine și nu vreți să veniți la mine. Au acumulat informații, dar nivelul lor spiritual. Dacă l-aveau, l-ar fi primit pe Iisus. Deci a nu confunda, poți să ai multe informații, dar fără să treci la alt nivel. Important, foarte important. Nu că informația nu ar fi importantă, dar nu trebuie făcută această confuzie. Deci, este împăratul Siriei, deci un împărat, 2 împărat 6, e un text care îmi place mult, care dau de multe exemplu, referindu-mă la acest text, deci 2 împărat 6. Biblia zice, împăratul Siriei i s-a tulburat inima, a chemat pe slujitorii săi și a zis, nu voi să-mi spuneți care din nou este împăratul lui Israel. Unul din slujitorii săi a răspuns, nimeni împărate Domnul meu, dar prorocul Elisei care este în Israel spune împăratul lui Israel cuvintele pe care le rostești în odaia ta de culcare. Îmi place de acest slujitor. El nu e în Israel, dar e destul de matur să înțeleagă ce se întâmplă.
Și zice la împărat, nu există un trădător printre noi, dar în Israel este un proroc. Și tu poți să și șoptești în camera ta. El știe ce șoptești acolo. E clar că un astfel de om e la un alt nivel. E alt nivel. Nu e doar că e numit proroc. E la un alt nivel ca să fie proroc. De exemplu, nu văd în Scriptură o... Bine, nu văd. Dar hai să zic altfel. E foarte clar în Scriptură existau ce se numeau fii prorocilor. Nu se referau la copiilor, în sensul biologic. Se referau la ucenicilor. Deci dacă vezi în Scriptura că există o grupare de oameni care se numesc fii prorocilor, care de fapt sunt ucenicii prorocilor, îți dai seama că nu devii proroci doar că te-a izbit un fulger. Erau ucenicizat în prorocii. Pentru că dacă sunt ucenici și ești stăpânul lor, proroc, ce le învață? Nu le învață biologie, le învață despre prorocii. Și el pentru a le învăța. Dacă ei erau doar fii prorocilor, deși aveau acces și ei la descoperiri dumnezeiești, de exemplu, fii prorocilor au știut că Ilie va fi rapid. Au știut. Deci aveau acces la descoperire. Și totul se numiți fii prorocilor. De ce? Nu atisese încă nivelul unui proroc matur. Deși aveau deja acces la descoperiri spirituale, dar se facea deosebire. Sunteți încă la nivel de student. Nu puteți fi numiți încă proroci, deși aveți deja o anumită experiență în prorocie, dar nu sunteți încă la nivel unde sunteți. Sunteți încă fii prorocilor, nu sunteți încă proroci. Deci există nivel foarte important. 2 Împărați 6. Deci s-a dus acum a trimite o armată pentru a aresta un om. Deja asta îți spune că omul ăsta e la alt nivel. Biblia spune așa, zice, și împăratul a zis, duceți-vă, versetul 13, și de vedeți unde este, ca să trimis să-l prindă. Au venit și au spus, iată că este la Dotan. A trimis acolo căi, care și o oaste puternică. Au ajuns noapte și au înconjurat cetatea. O oaste puternică pentru un om, da. Pentru un om există oamenii din cauza la nivel care sunt mai puternici decât o armată. Deci nu trimiți 10-20 de oameni să-i aresteze. Vezi? Nivelul la care a ajuns îți dă greutate. A zic din nou, nivelul la care a ajuns îți dă greutate. În lumea spirituală, greutate la care a ajuns. Nivelul la care a ajuns, asta îți dă greutate. Nu este totul, sunt creștin, nu știu ce. Nu, ce greutate ai? La ce nivel ai ajuns? Și de multe ori, noi zicem, deși nu putem face ce făceau ucenici. E vorba de nivel. Nu poți să-ți dorești să faci, dacă suntem încă la nivel la grădiniță, nu putem dori să facem ceea ce face probleme de matematică de cel de liceu. Domnul Iisus zice, voi știți să observați cerul. Să ziceți, uite, cerul e așa, o să plouă. Cerul e așa, vine în timpul ăsta. Și apoi zice, cum de nu observați semnele vremii? Cu alte cuvinte, când e vorba de lucruri materiale, știți să observați ce să deduce, ce să folosiți mintea voastră. Dar când e vorba de lucruri spirituale, zero. Dacă îți spun că la școală, cel de la grădiniță sau cel de la gimnaziu nu poate rezolva probleme de matematică
de la liceu sau de la facultate, nu o să mă contrazici, o să zic, da, așa este. Dar dacă spun asta pentru lucruri spirituale, pentru unii sună ciudat. Când știm din Scriptură că ceea ce vedem e umbra a ceea ce nu se vede. Da? Deci dacă aici la școală există nivel, îți garantez, și în partea spirituală există nivele. Și de asta trebuie să știm cum trece de la unul la altul. Nu că trece timpul. Da? Au fost oameni care a trecut 1 an, 2 ani, poate 3 și era în același clasă. Că nu reușea să treacă în partea cealaltă. Acum am văzut un trend din lume, se va să se împingă să tragă cât mai mult. Chiar dacă nu au nivelul. Da? Nu e bine să avem multe eșec. Mulți copii care repetă clasă. Eu când am crescut, dacă nu știi, dacă chiar unul doar a avut media pentru a trece unul. Nu e vorba, nu da bine, hai totuși să împingem, cât mai mult să treacă. Ok, în lucrurile lumești putem face asta, în lucrurile spirituale. Nu treci examenul, stai în același nivel. Și dacă toată viața nu-l iei, stai în același nivel. Și nu există un loc unde să te duci cu plic sau cu cafea sau cu flori. Asta, să treci. Ok. Deci, nu vreau doar să spun cum stau lucrurile. Deci, o armată întreagă, din cauza nivelului în care se află, trebuia o armată. Avea o greutate. Și acum, ajung unde vreau să ajung. Ți-am zis că o să ai un bonus de câteva minute azi. Deci, uite ce se întâmplă. Biblia zice așa, versetul 15, slujitorul omului Dumnezeu s-a sculat dis de dimineața și a ieșit. Și iată că oaste înconjura cetatea cu cai și care. Și slujitorul a zis omului Dumnezeu, a, Domnul meu, cum vom face? El a răspuns, nu te teme, căci mai mulți sunt cei cu noi decât cei cu ei. Știu că cunoști acest pasaj. Dar uite ce se întâmplă aici. Amândouă sunt în același loc, în același situație. Unul panică, celălalt nu. Din cauza nivelul unde este. Uneori modul cum reacționezi la anumite situații e doar din cauza nivelul unde ești. Uneori tu te gândești că aici nu există soluție, aici nu există o scapare. Dar gândești așa doar din cauza nivelul unde ești. Că celălalt care zice nu avem scapare, cum vom face? Celălalt zice, stai liniștit. Nici nu e problema asta. Mulțumesc lui Dumnezeu pentru oamenii. Când eu sunt în panică, ei zic, Glenn, stai liniștit. Asta se rezolvă. Și chiar rezolvă, pentru că sunt la alt nivel. Mulțumesc lui Dumnezeu pentru astfel de oameni. Deci, îi spune, cei care sunt cu noi sunt mai mult decât cei care sunt cu ei. Dar această frază o spune pentru că este la un nivel unde vede altceva, ceea ce slujitorul lui nu vede. Și slujitorul lui n-a înțeles. Sunt sigur s-a uitat la el și a zis, dar ce vrei să spui? Adică cum cei care sunt cu noi sunt mai mult decât cei care sunt. Adică tu și eu suntem doi. Nu știi să numeri. Bătrânețe a început să... Da? Bine, nu a zis asta, dar sunt sigur tânărul s-a uitat la el cu gen, ce vrei să spui? Și procul și-a dat seama, de fapt tu la nivelul unde ești, ai încă ochii închiși. Doamne, te rog, deschide ochii. Uite ce se întâmplă la versetul următor. Elisei s-a rugat și a zis, Doamne, deschide ochii să vadă. Pentru că până nu vede, n-are cum să înțeleagă ce tocmai am zis. Până nu îi deschide Dumnezeu ochii, sunt cuvinte care le-a zis Domnul Iisus, oricât de mult n-am traduit, nu le vom înțelege. Trebuie să se deschide ochii. În fine, deci, îi spune,
Doamne, deschide ochii ca să vadă, pentru că și-a dat seama că slujitorul lui, la nivelul unde era, nici nu vedea ce era evident pentru el. Păi, adică cum ei să câștige? Cu toate carele și cai de foc care sunt cu noi, cum ei să câștige? Dar problemul este că slujitorul lui nu vedea asta. Și zice, Doamne, te rog, deschide ochii să vadă. Nu se roagă, dă-i ochi, avea deja ochi, dar la nivelul unde era el, ochii lui erau închiși. Și Dumnezeu intervine și ochii lui, Biblia spune așa, și Domnul a deschis ochii slujitorului care a văzut muntele plin de căi și de care de foc în prejurul lui Elisei. Oh, Seigneur! Uite ce se întâmplă aici. Elisei s-a rugat, Doamne, deschide ochi. Și Biblia zice, și Domnul i-a deschis ochi. Dar vreau să vezi un lucru. Elisei nu s-a rugat ca ochii lui să fie deschiși. La nivel unde era el, ochii lui erau totdeauna deschis și nu mai era nevoie de intervenție specială ca să fie deschis. Există un nivel unde ajungi. Ceea ce ceilalți trebuie să se roage. La tine este by default, e automat. E modul cum funcționezi. Ochii deschiși. Când ceilalți trebuie să se roage ca să fie deschiși, e vorba de nivel. Mai mult decât atât, când îi se deschid ochii, se întâmplă ceva. Dacă citim atent, Biblia zice așa. Când îi se... Deci, gândește-te așa. Pe planul fizic, material, slujitorul este lângă Elisei. Când îi se deschid ochii, ochii lui se deschid. Biblia zice, el vede muntele plin de căi. Nu, căi înseamnă drum, nu? De cai. De cred că cai este mai corect. Pline de cai și de care de foc. Adică ființe îngerești sau cirești, dacă vrei. Dar fii atent ce zice așa. Muntele era plin, zice așa, plin de cai și de care de foc în prejurul lui Elisei. Aș vrea să fii atent la această frază, la cum se termină. În prejurul lui Elisei. Biblia nu zice în prejurul lor. Deci, acum întrebarea este următoare. Dacă slujitorul stă lângă Elisei, unde este spațiul să încape care și cai de foc când Elisei e lângă el? Pentru că Biblia, el vede muntele plin de cai și de care în prejurul lui Elisei. El nu este în cercul respectiv. E în afara acestui cerc. Deși material, din punct de vedere fizic, el e lângă Elisei. Dar din punct de vedere spiritual, e departe. Când i s-a deschis ochii spiritual, omul care era lângă el era acum departe de el. Înconjurat de cai și de care de foc. Și el era în exteriorul acestui cerc. Pentru că acum i s-a deschis ochii și a văzut realitate. Și a dat seama că omul ăsta e la alt nivel. Oh, Seigneur. Deci cineva poate să fie lângă tine. Vorbește cu tine, mâncați împreună, vă plimbați împreună. Dar poate, dacă Dumnezeu ți-a deschis ochii, ai vedea în jurul lui. Dar eu, dacă aș fi în locul slujitorului, aș fi zis, păi stai puțin, cum doar în jurul tău sunt, dar în jurul meu? În jurul tău, deocamdată nu. Va trebui să treci la un alt nivel. Dar cu siguranță cred, probabil o să mă opresc aici. Dar vom reveni la această, probabil, nu neapărat aici, dar o poveste legată și de aceasta săptămâna viitoare, când o să vorbim despre
ce trebuie să se întâmple ca să treci de la un nivel la altul. Că prea mulți ani au trecut, fraților sau surorilor, și suntem toți parcă pe acolo, nu neapărat niște progrese evidente și așa mai departe. Pentru cei care aveți extraordinar, slavă lui Dumnezeu, dar pentru cei care considerați că așa e totuși, cu timpul care a trecut, trebuia să fim mai departe. Eu personal cred asta din toată inima, cu tot timpul care a trecut. Eu trebuia să fiu mult mai departe decât sunt acum. Și atunci împreună să vedem, ok, până la urmă, ce trebuie să se întâmple? Să trecem la alt nivel, concret. Că te-am tot vorbit de case, de nivel, dar ce trebuie să se întâmple? Să vedem în Scriptura ce trebuie să se întâmple? Să trecem la alt nivel. Asta te rogi, să mă rog, Dumnezeu să ne vorbească săptămâna viitoare și să fim încurajați să facem lucruri concrete care ajută un om să treacă la alt nivel. Să ajungi la nivelul unde n-ai nevoie să te rogi ca ochii tăi să fie deschis, pentru că la nivelul tău, oricum ochii tăi sunt totdeauna deschis. Dumnezeu să te binecuvinteze.